Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vom juca Half-Life și vom continua de unde am rămas. Știu unde trebuie să luăm, deci haideți să o luăm. Frumos, am deschis aici ușa. Aoleu, cine trage? Așa, bun, luăm pe aici și mergem mai departe. Ok, niște gloanțe de shotgun. Haideți să vedem ce mai găsim pe aici. O armură și viață asta zi. Stai, că aici o poșetă. Mamă, și asta e mașina noastră. Și mergem acasă sau unde mergem? Nu știu unde mergem, dar stați. Ce are, mă? Așa, bun. Și acum vom merge acasă. Ia stați puțin, să zic așa, da? Mamă, dar asta e mai modern, așa mai mișto, știți? Da. Deci haideți să mergem, haideți să-i dăm drumul în 3, 2, 1 și vom merge într-un nou chapter de ăsta, din câte știu sau da. Deci ia uitați, Apprehension, da, nu știu cum se pronunță. Aoleo! Ok, măcar i-am omorât. Uai, mamă, ia uitați ce e pe aici. Ai, mamă! Ia stați puțin. Ok. Niște gloanțe de shotgun, da. Ai că, da. Nimica. Bă, ce facem, mă, că nu e bine pe aici? Așa, bun. Mamă, ia uitați. Da. Mamă! Ok, haideți să avem grijă. Nu știu. Da. Mamă, dar ce? Ce facem pe aici? Nici nu mă lasă să trag ceva. Da. Am ajuns pe aici, dar ce facem? Hai că da! Cred că trebuie să-mi dau kill în consolă. Și da. Și luăm cu mașina direct și da. Deci am trecut pe Apprehension. Bun. Haideți să avem grijă. Da. Am înțeles. Așa, bun. Am trecut la un nou chapter de ăsta. Nivel. Ce vrei, prostule? Așa, bun. Ia stați puțin. Așa. Niște gloanțe, dar văd că nu pot să le iau. Ok. What is this? Ok. Și jos nu e nimic. Ia stați puțin că da. Deci aici nu mai știu ce să fac, pur și simplu. Ia stați că așa, bun. Îl omorâm și pe ăsta și ia, stați. Bun, haide că am găsit ce trebuie să facem, deci am luat pe aici, am venit așa, acum mi se încarcă viața că, da, și aici am ajuns la monstrul ăsta. Mamă, trebuie să avem grijă, haide să-mi încarc arma și haide să avem grijă. Mamă! Așa, bun. Și, mamă, ia asta să urcăm pe scări. Mamă, și aici avem viață și armură. Bine, mă, asta zic.
Ok, luăm armură. Așa, bun. Ok. Și acum, ia. Mama, am luat crossbow. Am luat armă nouă. Ce mișto e, am luat crossbow. Bine, mă, asta zic. Deci, da, haideți să vedem ce facem. Da, haideți să avem grijă. Aici, Mamă, uite monstru. Ce urât e. Cum iese aici? Nu, stai. Dai. Ok. Trebuie să mă bat cu el. Deci, da. Nu știu cum pot să îl... Ok, gata, l-am omorât. Da? Da, l-am omorât, bine. Ok, bun. Și haideți să vedem, haideți să avem grijă. Ok. Ce? M-a luat head crab-ul. Ok, trebuie să... Unde? Așa, trebuie să rotim de asta. Trebuie să rotim mult. Haide. Ok. Mamă! What is this? Cum se aude? Ok, bun. Haideți să avem grijă. Bun. Avem aici ușa asta. Ia. Ok, avem loading screen. Așa, bun. Oi, mamă. Mamă, câți head crabbi. Așa, bun. I-am omorât. Stai să... Ok, l-am omorât. Aoleu. Mamă, ce-i pe aici? Ok. Ok, niște gloanțe de shotgun care văd că nu mi le dă, deci da. Ok, bun. Ia. Ok. Mamă, ce-i pe aici? Ok. Ce, mă? Ok, avem grijă. Aoleu, nu cred. Mamă, lasă-mă în pace. Ok, bun. Bine. Asta zic. Și acum? Nu, mă! Aoleu! Stați puțin că... Hai că da. Așa, bun. Am grijă. Mamă, bă, deci în sfârșit am ajuns pe asta, deci... Failă. Bun, deci haideți să luăm pe aici și să vedem. Haideți să ne încărcăm totuși arma. Aici ce? Aici ar merge să spargem cutiile astea. Să vedem ce. Niște gloanțe. O viață, asta zic. Și niște gloanțe pentru... Asta, gloanțe pentru noua armă, adică crossbow-ul. Hai să o și încărcăm. Ok, frumos. Trage frumos. Și hai să vedem ce avem aici. Oi, mamă, aici trebuie ceva, un parcurs să facem. Mamă, cine trage? Haide, mă, mori. Aoleu. Stați puțin să îmi încarc asta. Așa, bun, haide că a murit. Deci trebuie să apăsăm pe butonul ăsta și să facem parcurul ăsta. Și aici văd că e ceva pe scări. Deci da, asta cred că o să o lăsăm pentru episodul următor, ca să facem un episod următor. Deci da, ca acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Dăm aici un save și da, ca acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut și da.
Noi vom revedea în episodul următor. Pa, pa! Stați să mai dau un save. Pa, pa!